Poliția umblă pe Bulevardul Central, prin fața Ministerului de Interne. Dar nici nu observă femeia care vinde pirotehnice din colț de stradă. Da? Focuri bengaleze și chestii care sară în aer și fac zgomot enorm. Și băietanul ăsta are tot felul de alte pocnitori. Ce înseamnă? Că poliția protejează încălcarea de lege? Da, se pare Republica Moldova așa funcționează poliția. De fapt e un fel de mafie cu epoleți. Și ăștia cu pirotehnicile probabil le plătesc și lor niște bonusuri. Din banii ăștia o parte ajung și la ministru și la partidul care controlează ministerul. Așa că, dacă vreți să știți cine încalcă legea în țara asta, PLDM, mafia lui Recean.